Tu știi să faci diferența între a iubi și a plăcea pe cineva? Emoțiile ne păcălesc și putem confunda ușor dorința cu atașamentul. Din punct de vedere științific, iubirea este un cocktail care îmbină mai multe ramuri ale științei, cum ar fi chimie, genetică, biologie și evoluție. Experții în neurologie Andreas Bartels și Semir Zeki au comparat creierele participanților aflați într-o relație de iubire cu encefalul dependenților euforici și au descoperit că iubirea este atât de intensă încât activează aceleași regiuni ale sistemului neuronal, precum injectarea cu cocaină. Iubirea a reprezentat un subiect de mare interes în rândul oamenilor de știință. Astfel, antropologul și scriitorul Helen Fisher, care a scris cartea Anatomia iubirii, spune că suntem născuți pentru a iubi și clasifică iubirea în 3 etape: dorința, atracția și atașamentul. Atracția de început, după cum afirmă specialiștii, se bazează în primul rând pe mirosul chimic provocat de feromoni. Alegem anumiți parteneri tocmai datorită compatibilității feromonilor, adică inconștient suntem atrași de mirosul unor persoane și neatrași de mirosul altora. Dorința este condusă de hormonii sexuali, testosteron și estrogen, care amplifică nevoia de apropiere față de persoana care ne-a atras atenția prin limbajul corpului, tonalitatea vocii și ceea ce spunem. După cum vedeți, doar 7% din ceea ce spunem contează la început. Astfel, cuvintele sunt cele mai puțin importante în prima etapă. Psihologii au arătat că durează între 90 de secunde și 4 minute pentru a decide dacă îți place de cineva sau nu. În fața de început a unei relații, nivelul de serotonină scade, provocând lipsa de somn și de apetit, iar în momentele mai tensionate ale relației scade și mai mult, explicându-se astfel de ce suferim din dragoste. Etapa a doua, atracția, este faza în care ne conectăm și ne simțim în al 9-lea cer. În această etapă ești cu adevărat lovit de dragoste și nu te poți gândi la nimic altceva. Sunt 3 combustibili puternici care alimentează această stare: adrenalina, dopamina și serotonina. Adrenalina este răspunzătoare pentru fluturi în stomac și ne face inima să bată mai tare. Dopamina aduce o stare de euforie și fericire nemăsurată și provoacă reacția de dependență despre care am vorbit la început. Serotonina generează forma de sevraj în cazul despărțirii. Așa că da, putem spune că iubirea este un drog care generează o dependență. Primele 2 etape definesc ce numim de regulă a fi îndrăgostit. Studiile spun că după primii 2 ani de relație, nivelurile de dopamină, serotonină și adrenalină încep să revină la normal. Astfel, fluturii în stomac se transformă în atașament, ultima etapă a iubirii. Bun venit în relațiile de iubire asumată, susținută de oxitocină și vasopresină, hormonii care ne aduc sentimente de mulțumire, calm și securitate și care sunt asociați cu comportamentul monogam, adică dorința de a avea un singur partener pentru tot restul vieții. Pe scurt, pe măsură ce cresc hormonii din a 3-a etapă, scad cei din celelalte 2. A iubi pe cineva este o alegere și necesită efort, pe când a fi îndrăgostit nu. De asemenea, deciziile de viață importante se iau în etapa a 3-a, nu în primele 2, căci îndrăgostirea este ceva nesigur și efemer. În concluzie, suntem niște ființe conduse de niște substanțe pe care nu le putem controla. Iubirea este o lecție de chimie și, înțelegând asta, putem da mai mult sens alegerilor și experiențelor noastre. Iubirea asumată poate avea caracter permanent, dar necesită și întreținere permanentă. Faptul că o relație a rezistat până în etapa de atașament e minunat, dar e abia începutul efortului. Totuși, asta nu este o garanție că totul va funcționa. Trebuie să lucrăm permanent la răbdare și la cât de multe aspecte din sfera dezvoltării personale pentru a deveni mai buni. Tu în ce etapă a iubirii te regăsești? Scrie-ne în comentarii! Dacă vrei să înțelegi mai bine cum funcționează fiecare etapă și cum etapa atașamentului ridică probleme pentru anumite cupluri, îți recomandăm această melodie. Până data viitoare, nu uita să ne dai un like, un subscribe și eventual un share dacă consideri că și ceilalți au ceva de învățat din acest videoclip.